Astăzi facem episodul 2 cu jocul cu sniper. Dați like și subscribe ca să facem 1000 de like-uri. Dar vreau să-mi cumpăr o armă. Climb, nu mă las. O armă măcar să cumpăr. Ce armă? Shop, unde e shop? Oh my god. Ce? Nu, Robux. Nu trebuie să dau Robux. Nu. Vreau alte arme cu fără Robux. Uite, o să-l cumpăr. Sniper. Hai să vedem ce avem pe aici. Wow. Avem sniperul ăsta cu 200. Cuțitul! Mamă, trebuie să-mi iau un cuțit nou. Neapărat trebuie să-mi iau cuțit. Așa că trebuie să fac aici bani. Să știți că episodul 2 cu jocul cu sniper. Headshot. Nu am făcut destul bani. Mamă, ce-a sărit ăla. Bam, bam. Fiecare, bam. Bam. Și eu și el. Mai trebuie câteva hituri. Hitsunache. Hit. Unde e celălalt? Vezi că te prind, ți-am zis că te prind, fată. Hit! What the hell? De la acolo și pe ăla. Bro, ratez în fiecare... Nu ratez, adică nu ratez mult. Unde joc? Unde mă? Îmi place jocul. Jocul ăsta. Dacă vrei, lasă-mă. Da, dacă vrei să facem episodul 3, trebuie să facem o... Hai să dăm... Ca să facem episodul 3, trebuie să avem... Să dați... 100 de like-uri, maxim 100 de like-uri. Ca să facem episodul 3. Hitsunache. Headshot. Omoară-mă. Omoară-mă, bă! Să iau... Omoară. Ăsta nu vrea să mă omoare. Bine că eu gau. Hai. Mamă, ce headshot te-am dat. Mamă. Bravo, mulțumesc. Că voiam să... Nu știu ce aveam, dar... Da. Bro, unde dau eu aici la shop-uri? La shop-uri. Hai! Armă. Eu acum am văzut că am legendar. Eu acum am văzut că l-am pe legendar. Bro, eu l-am pe legendar. Mi-a scris acolo că l-am pe legendar. Am câștigat. Nu, eram pe locul 2. Headshot, headshot, headshot. Ce mai e? Headshot. Scuze-mă, băiatule, dar trebuie să-mi fac un nou cuțitulațe. Când a sărit, pam, i-am dat. Ăsta ce e?
Wow, știam. Da, Gugu un pahar. Ce mai bun e clar, e fresh și natural, salandul în clar. Ce mai e la versus? Stați, Andrado! Că te să-l omor pe ăsta. Vreau. Îl omor cu cuțitul. Dacă m-ai enervat. Nu. Hai că vin după el. Ia. Care e youtuberul vostru preferat? Cu ce țineți? Lasă-mă, Andrado. Cu cine țineți? Cu jocuri horror sau cu... Stai, cu jocuri horror sau cu iSilent? Cu cine țineți? Eu cu amândoi. Andrada, dar lasă-mă că nu-ți zic eu ție. Eu îi zic la abonați. Da, oameni care este la Mamă, câte hituri i-am dat acolo. Bun. Gregam auto. Adică nu am auto, adică când fac așa, se Hitsunake. Oh my gosh! Ce? Da, lasă-mă, Andrado, odată să fac aici video. Da. Hai să vedem. Sniper. Hitsunake. Andrada, dar lasă-mă odată, că-mi zici de 1000 de ori. Lasă-mă. Ți-a zis că ești un prost. Glumesc. Nu zic așa. Nu. Bro, dar ce are ăla? Se bate numai cu ăsta. Așa de. Hituri. Dar lasă-mă, nu mai vorbi. Bro. Asta nu vrea să tace. Să facem videoclipul. Da, nu vrea să facem videoclipul. Și ăsta a dispărut. Și ăsta a dispărut. I-am văzut. Da. Săracule. Pa. Andrada, dar mai taci din gură. Bine, e și urt. Mam. Asta. L-am omorât. Nu mai. Hai, bro. Sunt pe locul 3. Sunt pe locul primul. Mai fac fraza asta și termin casă. Nu. Hitsunake. Hit. Andrada, nu mai vorbi ca mine. Și nu mai vorbi. Tu vezi de treaba ta. Să te joci jocul ăla tău, lasă. Oh my god. Nu. Nu o să intru niciodată că m-ai trădat. Din săritură! Mă, ce
ce din săritură l-am omorât pe ăla. Nu, vreau să sar din nou și să-l omor. Sar, omor. Sar, am. Hei, vreau să-mi iau și un cuțit. Da, trebuie. Pari, rip, Hitsunake, Încă unul să-l omor și fac 1000 de bani. Oh, satanana. Ok. Hai să vedem ce avem aici. Nimic. Equip best. Nimic. Ce ăsta? E un legendar. Ecuip. Nu știu ce a fost aia, dar haide să dăm la shop. Un fărsit mai ai un pic. Cuțit. Nu cu Știi Robux. ce mi-a zis Barbie? Bro, Un fărsit cuțit. mai am un pic. Măcar un cuțit, bro. 200 de lei. 200.000 de lei. Un cadran de lei. Ia. Nu-mi place. Hit. Ecuibesc. Mama, am cea mai bună setă. Topor, te omor. Topor, vreau să te omor. Topor? Cândacule, te omor. E strict așa mea. Taci-mă din gură. Deci cândac. Taci-mă din gură că vreau să fac ceva. Dulcine. Mai se face verde și iau și să te ajut. Climb. Lai. Climb. Mai termină puțin și dă variabile. Că eu mă duc la școală, nu mă duc. Climb. Vreau să-mi iau tot aici, de aici. Tot să fie climb. Climb. Taci, Andrado, din gură să pot să vorbesc aici cu oamenilor. Topor. Da, topor îmi place mai mult. Topor, revolver, mam. De acolo, fix. Ok. Hai că te omor cu... Mă ce pot să sar și l-am omorât. Bro, nu, îmi glumesc. Hai. Oh, ce băi! Haide. Am uitat să fac episodul 2, dar acum îl fac. Câte ceasul? Este abia un. Bro, dar așa de slab. Bro, ăștia sunt boți? De ce nu dragi? Eu cred că sunt boți, dar nu dragi.
Bro, eu cred că aia sunt. Bun. Oh. Ce armă mișto avea. Stai să mă... Stai să mă moare fata aia să o iau, că vreau și eu arma aia. Cea mai slabă armă. Ok. Ok. Aoleu. Of. Și 5 minute mai stau. Bani, maxim 3. Poate stau o oră acolo. Bro, dar să mă omoară în continuu. Cam acesta a fost video și vă iubesc așa de mult.